încerc să mă las ușor în TikTok. Mă numesc Mara Clădiță și am jucat rolul lui Ruxi în serialul Zbor Imprevizibil. Mi-a plăcut la serialul nostru drama și mi-a plăcut, în primul rând, relația mea cu Cosmin, care e foarte frumoasă și trebuie să vedeți până la final ca să aflați ce se întâmplă. Și restul colegilor mei foarte talentați. Pentru acest rol cred că am fost aleasă în urma castingului, care a fost unul destul de greu. Zeci de mii de oameni. M-a sunat Buzi într-o miercuri și a zis: hei, Mara, ce faci săptămâna viitoare? Și am ajuns la Bacău. Într-un avion. La 5 dimineața. Am adormit la un moment dat. A doua oară când am fost, am adormit pe banchetă. M-ai chemat la cadru și a trebuit să mă trezesc, să-mi revin. Nu! Și la final dar nu pot să zic. Adică a fost o experiență foarte tare, mai ales pentru mine, fiind cea mai mică. Aș încadra serialul în dramă, cred. Da, dramă, pare așa o dramă, da. Oamenii de vârsta mea ar trebui să se uite la serial pentru că, cumva, dacă stai să te gândești, sunt niște subiecte destul de actuale care se întâmplă și sunt șanse să se regăsească în ce se întâmplă acolo. Păi m-a fraierit. Părerea mea despre iubitul meu, care, din serial, da, care a vrut să facă sex cu mine, e un nesimțit, pentru că m-a fraierit. Și nu este ok să faci asta. Chiar nu e ok să faci asta. Ca să vezi serialul Zbor Imprevizibil, dă follow pe TikTok și YouTube.